Bună ziua, doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit la Publica Report. Testarea tehnică a microbuzelor care circulă pe liniile municipale a început astăzi. Potrivit autorităților, autovehiculele care nu vor susține testarea vor fi scoase de pe traseu, iar administratorii acestora nu vor mai avea dreptul să presteze servicii de transport. Verificările se vor face la stațiile de testare din municipiul Chișinău, autorizate de Ministerul Transporturilor. În capitală sunt 45 de linii de microbuz pe care circulă 1350 de mașini. În ultimii 2 ani, numărul acestora a scăzut oficial cu aproape 500 de unități. În ce constă verificarea stării tehnice a microbuzelor, ne vor spune invitații mei în studio, domnul Veaceslav Găină, administrator de linii urbane și interurbane, și domnul Gheorghe Ambrosi, șeful Direcției Transport Rutier în cadrul Ministerului Transporturilor. Domnilor, bună ziua, bine ați venit la noi! Bine v-am găsit. Domnul Găină, spuneți-ne pentru început, șoferii ce zic? Sunt cozi la stațiile acestea unde se verifică microbuzele? După informația care la moment dispun de dânsa, cunosc că cozi nu sunt cum era în anii precedenți. În anii trecuți era chiar o problemă? Era o problemă. Era o problemă cu testarea încă la moment. Aici, desigur că sunt diferite momente, anume ce s-a micșorat numărul de microbuze sau de rutiere în oraș, de la 1900 au ajuns undeva în jurul la 1300-1350 după datele oficiale Direcției Transport Public. Neoficial ar fi mai mult, chiar aproape de 1000, da? Neoficial ar fi mai aproape. Eu calculez aici după alte date și anume impozitele care sunt plătite la stat. A, impozitele adică, mai degrabă e o speriat. Impozitele, da. Și după impozit se poate calcula și numărul real a microbuzelor. Așa. Deci avem mai puține microbuze și acum nu mai avem cozi la stațiile unde se verifică tehnic aceste unități de transport. În ce stare sunt acestea? Dar acum vorbim așa obiectiv. Cât de defecte sunt? Cât de vechi? Ce trebuie schimbat? Pentru că aici vorbim de nereguli tehnice. Ele sunt importante pentru a evita accidentele în primul rând. Desigur că da. La acest capitol aș vrea numai decât să spun despre ce e că starea microbuzelor lasă de dorit unele, adică dar așa, minore, cum sticla poate să fie fisurat, unele ar fi de mai au puțin rugină, mai au încă cauciucurile, nu toți le-au schimbat, cele de iarnă pe vară, trusele farmaceutice nu prea sunt completate, stingătoarele la fel. La stingătoare este o normă, trebuie să fie două stingătoare și cele de 2 kg, adică altfel decât la șoferii obișnuiți. Foarte corect. Așa. Trebuie să fie două truse farmaceutice și două stingătoare. Exact. Ele să fie dotate cu tot ce trebuie. Toate lucrurile acestea șoferii de microbuze le respectă în fiecare zi, ori doar când e vorba de o perioadă de 11 zile în acest an de testare tehnică și de verificări? Tariful de 3 lei în oraș a dus la ceea că în ultimii câțiva ani nu a fost procurat nicio unitate de transport în plus nouă. Da, da. Business-ul cam stagnează, eu sigur înțeleg așa, da, de la dumneavoastră. Cu 3 lei, asta e o călătorie degeaba la ziua de azi. Cunoaștem foarte bine că au crescut prețurile dublu și triplu la reparație, încă necătând că la carburant a scăzut puțin, ceea ce lasă de dorit pe viitor tot, însă reparațiile au crescut dublu și triplu la unele piese și asta a dus la o anumită stagnare în oraș. Doamnă Găină, dar e adevărat că administratorii de rute acum întâi își repară mașinile și după aceea le trimit la stații pentru verificarea tehnică? Tradițional, încă și pe timpul Uniunii Sovietice, înainte se spunea revizie tehnică, acum este testare. Testare tehnică, da. Înainte de a petrece revizie tehnică, orice șofer, chiar și acel care nu era antrenat la transportarea călătorilor, numai decât se stăruia să pregătească unitatea de transport pe care o conduce. Eu socot că asta e în mod normal și așa și trebuie să fie. Și mai ales aceia care
sunt antrenați la transportarea călătorilor, desigur că trebuie să aibă grijă de unitățile de transport. Da, și aici trec la domnul Ambrosie, pentru că această testare este o procedură obligatorie pentru toți transportatorii absolut și nu doar în Chișinău. În această emisiune ne referim la transportul din Chișinău, pentru că aici circulația este cea mai mare și este cel mai mare număr de unități de transport public. De ce este necesar, domnul Ambrosie, ca aceste toate 1350 de microbuze din Chișinău să fie testate tehnic în această perioadă? În primul rând ar fi cazul să înțelegem ce înseamnă testare tehnică. Testarea tehnică reprezintă în sine verificarea unui șir de parametri de care depinde în mod direct siguranța călătorilor, pentru că include în sine astfel de verificări, precum sistemul de frânare, sistemul de direcție a automobilului, fără de care nu poate fi asigurat un nivel minim de siguranță a circulației rutiere. În acest context ar fi necesar de menționat că procedura de legislația în vigoare prevede procedura de testare pentru transportul public este obligatorie de 2 ori pe an. În Chișinău există oarecare, spunem așa, tradiție că această testare se face într-o anumită perioadă, fapt care de fapt legislația nu impune astfel de limite până la urmă. Când este vorba de testarea unităților de transport implicate la transporturile interraionale, poate chiar internaționale, întreprinderile, de fapt, sunt obligați să pot efectua testarea oricând în timpul anului. Principalul este ca să respecte, ca să aibă 2 testări anuale. Adică o testare este valabilă 6 luni de zile. Așa este. Din câte am discutat cu reprezentanții, cu colegii de la primărie, primăria municipiului a stabilit careva perioade pentru care poate anterior crea oarecare aglomerări, probabil. La moment, după cum a spus și domnul Găin, cred că nu aveam astfel de situații. Da, până în 15 aprilie este o perioadă în care veți mai face constatări. Experiențele din ultimii ani, din anii precedenți, ce arată anume? La moment, de fapt, avem în municipiul Chișinău circa 19 stații autorizate. Suficient adică, pentru ca toate microbuzele să treacă această probleme testare? Nu au apărut sau plângeri din partea operatorilor sau... Mm-hmm. Nu. Dar, în principiu, cât durează o asemenea procedură? Probabil până la 20 de minute. Dar ce mesaje ați primit până la ora actuală referitoare la starea microbuzelor de pe rutele din Chișinău? Starea microbuzelor din municipiul Chișinău este mai mult de competență, de fapt, a primăriei municipiului Chișinău. Ministerul este responsabil de ca procedura de inspecție tehnică să fie efectuată conform legislației în vigoare. Pentru că la moment aceste stațiile, domnul Vecislav a spus anterior că se numește testare tehnică, de fapt nouă lege, codul transporturilor rutiere spune că se numește inspecție tehnică deja și toate aceste proceduri, adică este o listă oarecare de parametri care sunt verificați. Autoritatea administrativă, Agenția Națională Transport Auto, la momentul actual, autorizează fiecare stație de testare tehnică. Și astfel, ministerul are, consider eu, destule părchi pentru a monitoriza activitatea și a asigura o activitate calitativă. Și cât de riguroase sunt aceste proceduri, aceste inspecții? Procedurile, încă o dată spun, merg după o anumită listă, adică expertul nu poate face careva abateri de principiu, pentru că legislația la fel prevede niște sancțiuni destul de drastice până la retragere certificatului de competență a expertului. Pentru ce anume? Pentru ce sancțiuni? Pentru, de exemplu, pentru eliberarea raportului de testare pentru un autovehicul care nici măcar nu a trecut testarea tehnică. Deci formalitatea este exclusă în acest caz? Da, pentru că la moment vehiculele sunt fotografiate la stațiile de testare și e obligatoriu ca vehiculul să fie prezent. Toate aceste date sunt stocate la Agenția Națională Transport Auto pe un server special. Am înțeles. Ziceați mai devreme că este o listă de criterii. La care anume v-ați referit? Ca să înțelegem cu toții. Păi, în ce criteriile acestea? De bază se verifică sistemul de frânare, sistemul de direcție,
sistemul de iluminare a vehiculilor, careva verificări vizuale de gen, cum a spus domnul Găină, parbrizul să nu aibă crăpături sau alte neajunsuri. De asemenea, sunt măsurate emisiile poluante a fiecărui vehicul și toți acești parametri trebuie să se încadreze într-un o anumită limită. Mm-hmm. Și doar după... Există anumite rigori de apreciere, o scară de note atunci când e vorba de evaluarea anumitor mecanisme din vehicul? Toate verificările sunt făcute, de fapt, de către utilaje și e exclus, practic, implicarea experților. Mm-hmm. Astfel, de fapt, utilajul face concluzie. E corespunde frâna la cerințele tehnice sau nu. Mm-hmm. Și mai departe se stabilește dacă e bun vehiculul să treacă pe linie înapoi și dacă nu. Înțeleg așa că este obligatoriu și totodată dacă nu este acest aviz tehnic, atunci microbuzul pur și simplu nu mai este lăsat pe rută. Ideea este, și aici vă pun întrebarea, cât de vechi sunt astăzi microbuzele din Chișinău, cât de uzate, pentru că ne întoarcem la vechea problemă. Unele n-au fost dotate corespunzător, altele pur și simplu deja sunt stricate, sunt prea vechi pentru ca să mai circule prin Chișinău. Mesaje de la chișinăuieni sunt de asemenea gen. Domnul Găină. Da, la acest capitol pot spune că regulamentul nu prevede vârsta mașinii, însă în municipiul Chișinău, printr-o dispoziție a primarului, a fost pusă vârsta de 20 de ani. Dar, practic, în 20 mod... de ani de la ce? 20 de ani de la momentul producerii mașinii. Am înțeles. 20 de ani. Dar având în vedere criza în care se găsește azi cu transportul și municipiul Chișinău inclusiv, bunele vehicule chiar de a atinge vârsta de 20 este admis la linie dacă a trecut toate parametrile prevăzute de regulament și legislație. Nu este prea periculos, domnul Găină, pentru pasageri? Vreau să vă spun că sunt unități de transport care au 2-3 ani, 4, uh-huh, și este într-o stare mult mai deplorabilă decât acele care sunt mai în vârstă, mai vechi. De ce? Pentru că cele mai în vârstă stăpânul știe că dacă dintr-o parte este atacat de vârsta mașinii, din altă parte, dacă va fi și stare tehnică nu corespunzătoare, atunci va fi scos de pe linie. Bun, dar în principiu e pe seama administratorului de rută să-și întrețină transportul cum se cade, cum sigur se cuvine. Că da, sigur că da. Însă, la moment, dacă să luăm așa, tariful care în municipiul Chișinău nu prea permite, de 3 lei nu prea permite să investești tare mult în acest busilesc. Da, vechea plângere a transportatorilor cu tariful care nu ajunge. Aceeași întrebare este și pentru dumneavoastră. În ce stare sunt astăzi vehiculele din Chișinău? De fapt, cele care transportă legislația, pasageri. Pentru claritate, ar fi necesar de menționat că legislația nu prevede limite de vârstă. Adică operatorul de lege nu e obligat să... Însăși procedura de inspecție tehnică pentru asta și-i prevăzută ca să fie admis, indiferent de vârsta care o are autovehiculul, să fie admis numai cele care corespund la careva cerințe tehnice. Până la urmă este problema, să spunem așa, operatorului de transport și e legat probabil că de rentabilitate, pentru că probabil că vehiculele mai vechi au un cost de întreținere poate mai redus, plus costurile inițiale de investiții sunt mai mici. Să vă spun, legislația nu prevede careva. Așa, și acum la capitolul nereguli. Ne interesează cât de grave și ce fel de nereguli sunt depistate în fiecare perioadă când au loc aceste inspecții tehnice. Consider că, de fapt, procedura, ținând cont că este anuală, șoferii știu foarte bine care parametri sunt verificați și care își aduc în mare măsură autovehiculele într-o stare care ar asigura trecerea reviziei tehnice, pentru că e complicat. În orice caz, dacă nu treci revizia tehnică, ești nevoit să înlături neajunsurile și să vii să o mai treci odată. Fapt pentru care, de fapt, transportatorii probabil s-au acomodat cu situația și fac aceste lucrări din timp, astfel ca să nu
piardă timpul. Păi totuși aici e o șmecheria lor sau totuși e de bine faptul că încearcă să repare totul până la această revizie? Până la urmă, atât timp cât unitatea de transport se află în stare bună, este bine atât pentru călător, cât și pentru operatorul de transport care este scutit de eventuale probleme, accidente sau alte. Ce e bine să funcționeze, în primul rând, la un microbuz de rută, mai ales în Chișinău, acolo unde șoferii trebuie să facă față traficului destul de greu? E bine să funcționeze toate sistemele, pentru că la testare, în mare măsură, se verifică sisteme de care ține siguranța transportului. În acest context, nu cred că ar fi corect să divizăm că e mai bine una sau alta. Uh-huh. De asta este o listă integrală care prevede toți parametrii. Nu putem spune că un parametru poate fi respectat altul. Dar astăzi, același minister sau Direcția Municipală a Transporturilor din Chișinău poate să dea o garanție pentru toate microbuzele de pe liniile din Chișinău? Procedura de inspecție tehnică nu reprezintă în sine o garanție. Ea reprezintă o verificare periodică pentru a ști că din timp în timp acești parametri sunt verificați și transportatorii nu sunt lăsați la discreția lor. Mm-hmm. Doamnă Găină, ce deficiențe au scos la suprafață aceste controle tehnice în ultimii ani? Ca regulă, în primul rând, cele vizuale. Adică mașina are careva rugină, sticla fisurată, cauciucurile pot să nu corespundă. Acestea sunt cele mai văzute. Ei, și după aceea, după inspecția care are loc, pot apărea alte probleme, cum este frâna nu corespunde cerințelor, frâna de mână, la fel poate să fie puțin defectată. În aceste cazuri, ca regulă, mașina îi se dă o perioadă pentru a înlătura neajunsurile stabilite. Cât timp? De pildă de ce are. Dacă de schimbat sticla asta, clar că jumătate de zi el reușește să facă, dacă sticla e fisurată. Dacă cauciucurile acolo să cer investiții mai serioase, că un cauciuc costă destul de serios o anvelopă și desigur că are și mai mult nevoie de timp și celelalte. Dacă merge vorba de reparație la, de pildă, fumig motorul, asta este un moment mai serios și desigur că și investiții mai serioase și are nevoie de cel puțin minimum o zi în reparație, minimum, care regulă asta durează 3-4 zile. Reieșind din este desigur că majoritatea unități și având în vedere că în municipiul Chișinău toate drumurile în comparație cu țara sunt mai bune, dar gropi sunt destule, toate acestea afectează și starea tehnică a unităților de transport și duce la deteriorări, la stricarea sau defectarea mai deseori a unității de transport și a cauciucurilor și desigur că sunt cheltuieli suplimentare datorită că și statistica arată că acolo unde drumurile nu corespund cerințelor, acolo defectarea este foarte. Că nu putem compara drumul din Elveția sau Italia cu drumurile din țara noastră. Vedem foarte bine chiar la ieșiri din Chișinău spre Ungheni ce se face, de câțiva ani se repară și tot pe loc acolo, acum le s-a dat un termen după cât cunosc acolo, dar asta e situația, că din lipsă de surse, cu toate că bani parcă vin, dispar, iar apar, asta e situația și duce desigur că la deteriorarea unităților de transport. Replica dumneavoastră, domnul Ambrosie, aici. Deci drumurile sunt principala cauză din una din cauze. Acum și ajungem și la celelalte. Probabil că nu ar fi chiar corect să mă expun pe problemele ce sunt de drumuri, atât timp cât sunt șeful Direcției Transport Rutier și drumurile au alte persoane responsabile. Nu știu, eu aș spune din contra că pe național situația e mai bună, mai bună decât în Chișinău? Pe traseele de bază decât în Chișinău. Mergând zi de zi prin Chișinău, eu am numit un singur drum, Chișinău-Ungheni.
și în fine sunt oarecare proiecte, necesită timp, probabil că sunt careva probleme cu întreprinderele care sunt desemnate la repararea acestor drumuri, dar cred că mă depășește complet. Am înțeles. Trecem la alte cauze. Din care se defectează cel mai des microbuzele din Chișinău? Ori asta e pericol. Probabil vin anumite momente spontane din care cauza ar putea să se producă și un accident, Doamne ferește. Care sunt acele situații? Eu aș reveni din nou la aceeași că drumurile, atunci când șoferul vede în fața lui o groapă, cum este pe calea ieșilor, îmi pare că acum a fost arătată. Păi desigur că vrei, nu vrei, decât să dea intrânța, el să o iei, să o ocolească, sau în dreapta, sau în stânga și se poate produce. Unii șoferi chiar încalcă acele care sunt puse de-a lungul drumului pentru a stopa viteza, încalcă regulile de circulație și să nu treacă peste dânsele. Asta la fel, au fost produse și accidente chiar în ultimul timp din cauza asta. Sunt diferite situații care pot duce la un accident. Dar în mare parte toate aceste defecțiuni tehnice pot fi văzute din timp și accidentele pot fi prevenite. Pentru că în multe cazuri, accidentele rutiere cu implicarea microbuzelor nu sunt legate neapărat de nivelul tehnic al mașinii, cât de șofer, elementul uman mai mult contează. Factorul uman, desigur, că are o influență foarte mare și dacă să comparăm nivelul pregătirii șoferilor care este azi, în comparație cu acela care a fost chiar cu 10 ani în urmă, este foarte mare. Este mai înalt? Așa. Nu, astăzi e mai jos. Dacă n-a rămas foarte mult timp și trebuie să știm de asemenea ce se întâmplă dacă acele microbuze care nu au parcurs această inspecție tehnică, ce li se întâmplă lor? Deci administratorii ce decid, cum fac, în cât timp se restabilesc și în general poate au interdicții? În baza chiar ultimilor ani, ce s-a produs? În ultimii ani, după câte ținem minte, atunci când era rând pentru a căpăta un loc pentru a activa în municipiul Chișinău, era posibilitatea de a le schimba. Astăzi, dacă le scoatem în loc, pur și simplu nu avem cu ce pune și tot călătorii noștri vor rămâne fără transport la ziua de azi. Dacă să luăm să schimbăm, dacă merge vorba de câteva unități care nu corespund cerințelor, desigur că asta e una. Însă, după câte cunosc, într-o măsură posibilă la ziua de astăzi, transportul este pregătit, a fost pregătit pentru testare, pentru inspecția asta. Și din toate microbuzele pe care dumneavoastră le gestionați, absolut toate au avut acest aviz tehnic în anul trecut și în acest an? Anul trecut am fost nevoit două unități de transport să le scot din cauza vârstei și stării în care se aflau ele. Uh-huh. Exista, cu toate că nu toți administratorii au făcut așa, anume din cauza lipsei unităților de transport noi, cu care să le înlocuiască. Trebuiau să cumpere mașini, asta însemna cheltuieli și totodată reparația tot însemna mult. Dar e mai bine să fie scoase de pe rută decât mai să pună să fie scoase sănătatea și viața pasagerilor. Sigur că da, dar mine personal la ziua de azi cunosc o unitate de transport care sticla este cei mai grav, cum să spune, sticla de transport, sticla parbrizul dinainte va fi înlocuit și așa mașinile parcă sunt pregătite. Parcă sunt pregătite, însă inspecția va arăta și mecanismele la fel. Siguranța noastră este foarte importantă, de aceea trebuie să se pună accent anume pe aceste verificări. Încheiem emisiunea, vă mulțumesc foarte mult pentru participare și vă mai așteptăm. Doamnelor, domnilor, mulțumim că ne-ați urmărit. Nu pierdeți mai departe știrile orei 12 la Publica TV, împreună cu Marcela Dedin și Vadim Stângaciu. O săptămână cu spor să aveți, numai bine!